De asemenea, începând de sâmbătă, din 27 aprilie, vor fi puse în funcțiune cele două zone de picnic, situate în pădurea Seharet, acestea fiind dotate cu 10 grătare, toaletă ecologică, bazin pentru apă, locurile sunt împrejmuite și dispun de toate condițiile necesare pentru a organiza o activitate de picnic potrivit legii. De asemenea, sunt prevăzute cu bele sau cu lăzi, în care este depozitat nisip, astfel încât să asigurăm și o protecție împotriva incendiilor. Sper ca cetățenii să beneficieze de ele, mai ales că pe 1 mai avem și solicitări ale agenților economici de a organiza la pădurea Sehareții activitățile specifice. Avem și solicitări pentru produse alimentare mici, bere, produse de fast food, locuri de agrement, 2 solicitanți pentru jocuri de agrement, pentru dulciuri, produse de patiserie. Sper ca cetățenii care vor veni să fie satisfăcuți de produsele pe care le vor găsi. Odată cu apariția legii picnicului, autoritățile administrative publice locale au obligația de a organiza și amenaja spații special amenajate pentru aceste activități. Primăria Municipiului Slatina, raliindu-se acestor prevederi legale, a amenajat deja la pădurea Seharet, așa cum a spus domnișoara viceprimar mai devreme, 2 spații complet amenajate și în concordanță cu normele igienico-sanitare. Însă trebuie spus faptul că avem și cetățeni care înțeleg să prepare sau să ia pe cont propriu aceste activități, să le facă acolo unde doresc sau, mai rău, să pună în pericol și zonele pădurii municipiului Slatina. Vom fi prezenți, în special în aceste zone, mă refer aici la pădurea Seharet și zona împădurită cuprinsă între fostul Ștrand și statul de Curare Apei, adiacent barajului de acumulare Sătioara. Vom atenționa cetățenii ca obligația de a nu lăsa în urma lor deșeuri pe care ați văzut foarte bine. Acestea degradează mediul, apoi trebuie alte operațiuni de salubrizare. Vreau să vă spun că în aceste momente echipele de la Salubris deja sunt în zona pădurii Seharet pentru a ecologiza, pentru a salubriza această zonă. Deja au fost, sau cred că deja sunt instalate și cubelele și containerele destinate colectării deșeurilor. Începând de duminică, de vineri, de fapt, vom avea în permanență o patrulă acolo, iar de duminică vom avea efectivele mărite, ținând cont de faptul că această mini-vacanță, 1 mai, coroborată cu sărbătorile pascale, creează mult timp liber la dispoziție, iar cetățenii, dacă aleg să petreacă în aer liber, trebuie să o facă într-un mod civilizat. Atragem atenția că pregătirea de mese, de picnicuri, de organizare de aceste activități în afara cadrului legal și mă refer aici în alte spații decât cele special amenajate, atragem din posibil sancționarea cu amendă contravențională de la 5 milioane de lei vechi până la 25 de milioane de lei vechi. De asemenea, cetățenii care înțeleg să lase în urma lor deșeurile sau alte reziduri rezultate în urma activităților pe care le desfășoară, vor fi sancționați cu o amendă de la 5 milioane de lei vechi până la 10 milioane de lei vechi pentru persoanele fizice, făcând și mențiunea faptului că inclusiv agenții economici care au fost autorizați să desfășoare activități comerciale în zona pădurii Seharet, în cazul în care la fața locului nu respectă regulile minime de igienă și de un comerț civilizat și în conformitate cu procedele legale, iar pot fi sancționați și aceștia cu amendă cuprinsă între 1.000 de lei, 10 milioane de lei vechi și 2.500 de lei, 25 de milioane de lei vechi. Am rugămintea și fac un apel pe această cale la toți cetățenii municipiului Slatina, care intenționează să se deplaseze în aceste zone, să o facă astfel cu bună credință și să nu deranjeze
ceilalți oameni care se află în aceste zone și să nu lasă în urma lor acele deșeuri care dau un aspect insalubre și cu atât mai mult un pericol și mediu. De sărbătorile pascale, probabil v-ați obișnuit să vedeți în zonele lăcașilor de cult, acolo unde se produc mari aglomerări de cetățeni care vin la slujbele, special cele pregătitoare sărbătorii pascale și noaptea de înviere. Vom fi prezenți împreună cu colegii noștri de la Poliția Națională și vom asigura supravegherea tuturor lăcașilor de cult de pe raza municipiului Slatina. Probabil știți, începând cu 25 martie, Poliția Locală pe timpul nopții acționează în sistem integrat, Poliția Locală, Poliția Națională și Jandarmerie, astfel că prezența noastră în stradă a forțelor de ordine, în general, va fi una cât se poate de mare. Nu vom ezita să luăm măsuri în cazul în care vom constata că cetățenii înțeleg să nu respecte regulile de conviețuire socială și, în special, regulile de circulație pe drumurile publice. De asemenea, facem un apel la cetățenii care se deplasează cu mașini în zona lăcașului de cult să nu lase obiecte de valoare la vedere în mașini. Din păcate, nu avem suficienți oameni să supraveghem fiecare parcare sau fiecare mașină parcată. De obicei, bunurile abandonate în mașini constituie o atracție pentru persoanele care se beneficiază cu furtul de autoturisme sau din autoturisme. Vom acționa pe cât posibil în zonele cunoscute nouă, care sunt expuse acestor feluri de infracțiuni. Vom lua măsuri, dar și populația trebuie să înțeleagă faptul că precauția este primordială în aceste momente.